Proiectul inițiat de Ministerul Educației pare foarte simplu la prima vedere, însă se lovește de situația existentă în majoritatea școlilor din țară, și anume lipsa calculatoarelor, vechimea lor, acolo unde acestea există, și costurile pe care le implică transportul elevilor de la o școală la alta pentru a face ora de informatică, de acum obligatorie începând cu clasa 5-a. Am simulat un astfel de caz în comuna nemțeană Negrești. Aici laboratorul de informatică a fost dotat în urmă cu 12 ani. De atunci, calculatoarele s-au învechit, s-au stricat și acum nu pot fi folosite în procesul de învățământ. În acest caz, elevii ar trebui să caute o școală apropiată, unde să își desfășoare orele de informatică. O idee care sună bine, însă foarte dificil de realizat. Cred că este foarte greu de pus în practică această idee, pentru că disciplina informatică s-ar putea să fie, spre exemplu, a doua oră. Ce facem? În pauza de 10 minute îi suim repede în microbuz. Haideți în prima școală cu calculatoare și apoi după o oră să-i întoarcem înapoi? Cam greu. Foarte greu de crezut și de pus în aplicare de altfel. Nu putem să punem orele de informatică doar prima sau ultima. Foarte greu de scos din program. Reutilarea, din, cel puțin din punctul meu de vedere, o văd ca pe singura soluție utilă și benefică pentru elevi. Să nu-i mai plimbăm, vor sta tot aici în școală, e mult mai ușor și pentru ei și pentru noi. Comuna Negrești nu este situată în apropierea drumului național, însă nici foarte departe de acesta. Situația transportului devine dificilă în cazul în care drumurile se înfundă cu zăpadă din cauza viscolului, iar deplasarea către cea mai apropiată școală cu calculatoare este practic imposibilă. Școala din comuna Dobreni este gata să primească elevii de la școlile învecinate pentru ca aceștia să facă ora de informatică. Laboratorul este dotat cu 16 calculatoare din 2009, care funcționează deocamdată destul de bine. Dacă s-au deschis, deschidem un pic sistemul de operare Microsoft Word. Noi știm, da? Da. Mergem în start. Da. Și apăsăm pe Microsoft Word 2007. Și scriem un text. Așteptăm aici. Start. Microsoft Word 2007. Și scriem. O să de aici. Da. Școala va fi de la anul și mai încăpătoare, pentru că aici nu se va mai face clasa a 5-a, din cauza că nu sunt elevi destui. Ne descurcăm foarte bine, ținând cont că avem un laborator de informatică de 15 calculatoare. Aceste calculatoare nu sunt de ultimă generație, dar ele au fost păstrate și îngrijite corespunzător. Avem internet în școala ta și ne descurcăm cu foarte bine cu laboratorul de informatică. Poate primi și elevi de la alte școli în cadrul programului școlar pentru acea oră de informatică din planul cadru din anul școlar 2017-2018 ce se prevede la clasa 5-a. Ultimele dotări cu calculatoare din fondurile statului au fost făcute în județul Neamț în anul 2008, iar înainte de asta, tocmai în 2004. Da, ideea domnului ministru mi se pare extraordinară, pentru că urmărește eficientizarea actului educațional. Fără discuție, o activitate, mai ales în domeniul informatic, toate domeniile care implică științele practice, o astfel de activitate trebuie făcută într-un laborator, bine dotat, pentru a fi toată activitatea eficientă și cu rezultate așteptabile. Din păcate, baza materială de care dispune învățământul nemțean se oprește ca vechime undeva pe la 2008 și an în care s-a produs ultima infuzie, să spunem, de echipament tehnic în domeniul informaticii în învățământul nemțean. Cred că activitatea va deveni eficientă cu adevărat în momentul în care vom reuși upgradarea întregului sistem informatic și vom reuși dotarea unui număr cât mai mare de școli cu echipament la zi. Proiectul obligativității orei de informatică este salutat în mediul școlar deopotrivă de profesori și elevi, însă este privit cu maximă reticență, deoarece punerea lui în aplicare, în condițiile emise de Ministerul Educației, este dificilă. Aceasta este și părerea invitaților emisiunii ediție specială, difuzată de Televiziunea Intermedia săptămâna aceasta. E nevoie de ora aceea de informatică, deci, pentru că foarte mulți copii din mediul rural
doresc să ajungă în liceu unde să urmeze profil de matematică informatică și atunci trebuie să existe. Noi în școală avem în momentul de față un curs opțional. Dacă se va introduce în planul cadru ora de informatică, e binevenită. Dar nu în această manieră de a plimba copiii către o altă instituție. Aici ne confruntăm cu o altă problemă. Știți că e vorba de lipsa profesorilor de informatică. Informaticieni trebuie conversi. Păi dacă la anumite școli nu aveți profesori suficienți, că nu sunt copii suficienți, da, nu? Da, schimbăm planul cadru înainte de a asigura condiții. Ne scărpinăm la urechea stângă cu mâna dreaptă. În mod normal, dacă ministerul are în intenție să dezvolte așa ceva, eu cred că în acest moment în care noi discutăm despre acest lucru, fiecare școală ar trebui să aibă un laborator de informatică și atunci punem bazele unei astfel de demers. Nu putem să avem întâi podcoava, după care calul. Dar se practică. Știu că se practică. Pe de altă parte, ministerul, nu știu dacă a luat în calcul, sau cu siguranță n-a luat în calcul, faptul că foarte multe din laboratoarele care sunt și funcționează, așa nu zis. Nu știu dacă sunt funcționale. Care sunt în unitățile școlare, sunt învechite. Da, sunt calculatoare achiziționate prin 2002, dacă mi-amintesc foarte bine. Deci ele trebuie adaptate tehnologiilor din ziua astăzi, conform programe școlare. Și vă dau un exemplu. Cum putem noi să studiem pe un HP, la TIC, în Office 2010, da, când, sau să învățăm Windows 10, da, să operăm pe sistemul Windows 10, când noi avem calculatoare din 2002, da, pe care maxim Windows XP funcționează. Deci nu. E o aberație. Cu ce alte provocări se confruntă învățământul românesc, aflați din ediția specială a acestei săptămâni, începând de joi de la ora 20, cu redifuzare vineri de la ora 12 și duminică la ora 13.